Bună seara! Bună seara! Dați-mi și mie, vă rog, o chestie de aia de form. La ceapă? Porție mică sau mare? E bine așa? Câte băgau bani? Ripie vreți? Ripie vrei? A, nu, mulțumesc frumos! Ce? De făcut, dacă te Bună seara! Bună seara! Dați-mi și mie, vă rog, o chestie de aia de form. La ceapă? Da. Altceva? Ciuperci. Și dacă vă putem, vă rog, frumos cu bănătină. Aici sau la parter? Aici. Și vă mulțumesc din suflet. Și? Vă mulțumesc din suflet, am zis. Bună seara! Poftiți, vă rog! Nu, mă... Altceva? Cartofi? Da. E bine așa unde mi doamne? E bine așa? Numai cartofi. Ciupercile, cornopila și ceapă. De făcut, dacă doriți ceva... Da, vă rog, dar nu am o plată. Ala. Vă mulțumesc. Stânga la casă! Câte băgau bani? Eu n-am acceptat.
Livinul vă dăm că... Una că ne ajunge. Imediat. Spuneți. Mai pun? Ce? Auzi, să-i dai și mămărică la pieptura de Dați-vă mai dau un șervețel. Tartalete și pastramo? Veniți la mine. Cine urmează? Bună seara! O pastramă la pachet sau aici? Tartalete. Oricum să-i dai ca... Notte
culorile de aici care merg. Aveți în față poliția acolo. Care are? Sunt de vreo 4. Bună seara! Băi, tată, mai e mămăligă! Acție mică sau mare? E bine așa? Tartalete și pastramo? Veniți la mine! Cine urmează? Bună seara! O pastramă la pachet sau aici? Corpul să-i dai ca... Așa sper. It didn't work again, but when I used my card, it worked fine. Atât, gata. Hai, mersi, veniți la mine. Mai vrei ceva? Nu, ajunge, gata, să rămână. Să ai poftă. Bună seara! Castraveți, 2 castraveți. Uite.
Kapusta, nepohana. It's okay. Це наверху. €30 per video. Here.